Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la un episod de Party Hard. Din păcate am mai înregistrat episodul acesta odată și programul meu cu care filmez. Habar nu am ce a decis el să facă, dar într-un final s-a corupt filmarea. Și fix când să fiu pregătit să aplaudez și episodul pentru voi, boom, ghișe, nu mai e niciun episod, așa că hai să filmez iarăși de la capăt. Și nu e problema că filmez iarăși, e problema că nu reușesc să pun episodul la timp, pentru că voiam să-l pun astăzi, mai devreme decât atunci când îl vedeți voi, dar apare mai târziu, pentru că trebuie filmat iarăși, randat, chestii, trebuie să fie. Haideți să continuăm cu High Crimes DLC. Sper ca de data aceasta să nu se mai corupă filmarea și vom continua cu nivelul vostru favorit, cu ceva pornache. Hai să-i dăm drumul. Nu prea are legătură poza cu nivelul, dar veți vedea imediat. Voi juca caracterul default și pentru că am mai filmat episodul odată, presupun că știți deja că eu știu ce trebuie să fac. Ceea ce e bine pentru voi, pentru că nu am mai chinui să-mi dau seama. Hai să-i dăm drumul. Deci, știți foarte bine că eu acum lucrez cu poliția, deci îl avem pe polițistul acesta grăsan care ne urmărește. Dacă vă uitați atent în stânga sus, avem 4 gloanțe, deci polițistul acesta va trage, va împușca pe oricine, îi spun eu. Partea grea la nivelul acesta și m-am chinuit undeva la o oră și ceva să filmez tot, este că trebuie să omor 62 de oameni fără să fiu prins de poliție. Da, chiar dacă am un polițist lângă mine care mă ajută să omor oameni, mă și alergă poliția în același timp. Deci trebuie să am grijă să nu... să nu mă aresteze curcanii. Așa că tipul acesta, de fapt am să vă explic eu imediat. Oamenii ăștia care sunt în costum negru mă vor urmări să mă bată. Deci trebuie să ne ducem lângă ei și aș putea să fac ca polițistul să îi împuște, dar nu vreau asta pentru că nu vreau să-mi prăpădesc gloanțele degeaba. Așa că am descoperit că dacă îi facem să mă alerge destul de mult, se opresc pur și simplu și nu mai fac nimic. Deci ne vom folosi de chestia aceasta. Păi ăștia doi putem să-i omorâm foarte rapid. Am observat că nu cheamă poliția dacă sunt cu spatele. Deci dacă îi omor pe la spate, nu observă nimeni. De exemplu, dacă toți sunt întorși cu spatele, nu observă atât de repede. În aceste serviete se află gloanțe. După care ne urmărește și tipul acesta. Vine după noi bla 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 și se oprește la planta asta. Nice. Acum, dacă vă întrebați de ce era titlul misiunii porn, pentru că ăștia filmează un film porn, chiar deasupra, și e ceva amuzant aici, pentru că, mă rog, mai întâi trebuie să facem gărzile acestea să ne urmărească. V-am spus, pot să-i împușc oricând pe ăștia, dar nu prea vreau să mirosesc gloanțele pe ei. Ok? Și acum e o chestie destul de amuzantă, pentru că îi pot omoră pe toți, din prima. Ok, asta a fost o greșeală. Nu trebuia să se întâmple. Salut. Dubla 2. Hai să mai încercăm o dată. Mai aleargă gărzile și nu pot să-i las să mă prindă. Dar dacă apăs eu space aici, bum, moare aproape toată lumea. Perfect. Mergem mai departe. Și sper că mi-i registrează programul acesta să nu mai am probleme. Da, filmau ei ceva nebunatic pe aici. Eu mor în păștea. Easy peasy. N-avem nicio problemă. Pompierul o să-i vadă pe aia morți. Noi încercăm să omorăm. Oh, no, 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 no. Ah, e în regulă, oricum vine polițistul. Bac, o să mă aresteze pe mine, așa e. La naiba, dacă am cătușele deasupra... Ah, da, știu cum să omor polițistul acesta. He, he, he. Chestia asta de aici era gata să explodeze. Deci cine o atingea, murea direct. Mă rog, a zis că a murit polițistul. Deci am scăpat de el. Trebuie să am mai multă grijă să nu mai vadă proști ăștia. Că după aia mă arestează direct, știi? Și nu vreau să mă aresteze pe mine momentan. Bună, fetelor. Hello, hello. Hai, a ziceți, care, cum facem? Trebuie să iau eu asta de aici. Ziceți cum procedăm, doamnelor. Sunt foarte mulți oameni, cam asta e problema. Și dacă sunt mulți oameni... Nu. Ok, asta n-a văzut nimic, a plecat, s-a cărat. Ok, a murit și ăla și trebuie să plecăm din cameră, pentru că... O, da, unde se duce și asta la telefon, fix jos de tot. Dacă mă vede pe mine, lângă persoana pe care m-am urât, o va da automat vina pe mine. Exact. Acum noi ne ascundem de curcanul ăla.
Problema e că am răcit, băieți, și o să mai opresc filmarea pentru că îmi curge nasul și trebuie să îl șterg, să zic așa. M-am luat așa o mică răceală de nicăieri. Ce face, mă, polițistul ăsta? A, ia pe aia de sus. M-am luat o mică răceală de nicăieri și nu e prea distractiv fiind nici răcit, dar să sperăm că îmi trece destul de repede. Adică în mare parte doar îmi curge nasul, ceea ce bine, că de obicei aveam și febră și mă simțeam nașpa. Dar dacă doar îmi curge nasul, e ok. Totuși sper să treacă cât mai repede, pentru că e foarte nasol să înregistrezi episoade când ești bolnav. Tot îți curge nasul, să mă auziți că fac așa non-stop și vă spun eu că degeaba îmi suflu nasul, că nu o să rezolv nimic. Am nările înfundate, e groaznic. Dar mereu am urât să înregistrez când sunt bolnav, dar n-am să fac. După aia, dacă nu înregistrez, nu mai apare episoade deloc. Și dacă nu mai apare episoade deloc, o să puneți comentarii și o să spuneți: e Rafael, te-ai lăsat de YouTube? De ce te-ai lăsat de YouTube? Am uitat că... poate pe voi vă deranjează, pe mine nu mă deranjează, pentru că eu mă uit doar la caracterul meu, dar am tendința să las mouse-ul pe ecran. Și nu sunt atent la mouse, dar unii dintre voi cred că sunteți. Cel puțin eu, când mă uit la videoul meu cu partea și văd mouse-ul acolo, mă enervează. Mută mouse-ul, dar când înregistrez nu mă deranjează. Ok. What's up? Trebuie să ne ferim de cameră. Dacă apărăm pe cameră, o să vină unii și o să încearcă să ne bată. Sună bine? O să încearcă să ne bată? Nu cred că sună prea corect românește. În fine, nu contează. Hai să facem... oare poți să-i împuși pe toți? What's up, boys? John Cena vrea... nu, sună John Cena la poliție! God fucking damn it! Dar ce suni tu la poliție? Ești tu mare șmecher. E el mare șmecher, bă, John Cena. Oricum, o să scăpăm de polițistul ăsta, nu ne arestează aici. Cel puțin așa, da, m-am zis eu. And next time, s-a dat bătut polițistul. M-a așteptat să se dea bătut dacă era un polițist gras, dar ăsta în formă. Până acum a fost destul de ușurel, dar devine mai complicat în camera asta de jos, unde sunt extrem de mulți oameni. Și va fi dificil să-i omorâm pe toți. Fără să fim prinși, desigur. Oh, Doamne, hai să punem o travă acolo. Luăm un glonț de aici. Hai să-l omorâm și noi pe ăsta. Cum fac eu să-i omor pe toți de aici fără să-și dea ei seama? Și chiar dacă îi împușcă polițistul, tot pe mine vor da vina. Cam mai e beleaua. Aia e beleaua, ia să vedem. Ăsta ne dă și el ceva. Push victim, l-am băgat în... neaba se numește ăla. Ce face un polițistul ăsta? Unde se duce? S-a speriat polițistul meu? În butoi. Ok, am luat de toate. Asta vine să sună la poliție, dar o să o omorâm înainte să o facă. Nice. Nu sună nimeni la nicio poliție. Deja mi s-a înfundat nasul și nu mai pot să vorbesc, dar e în regulă. N-ai văzut nimic. N-ai văzut nimic, prieteni. Absolut nimic nu ați văzut. A, ăla a văzut ceva. Ok. Ia uite-l, îl cară pe John Cena, cred. Oh my god, e complicat aici. Am multe gloanțe, dar degeaba, pentru că sună proști ăștia la poliție. Cred că vine curcanul ăla de undeva. Vine din dreapta. Ia să vedem. Da, vine el, ușor, ușor. Trebuie să intrăm și în casă, să-i împușcăm pe aia, dar în casă nu e chiar de complicat. Aici e complicat însă. Ce mă enervează, nasul ăsta înfundat. Ia că putem să-l omorâm. N-ai văzut absolut nimic. Hei, prieteni, salut! Vedeți, nu toți cheamă poliția. Uite, ăla din dreapta nu cheamă poliția, doar e speriat. Și e mult, mult, mult mai bine când ăștia nu cheamă poliția. Cum neba fac eu să-i omor pe toți, mă? Ăla a fugit, ce neba fac? M-o să-l omor. Singura opțiune că să-i omor pe ăștia e să omor unul câte unul. Altfel nu funcționează. Dacă mă bag direct să omor pe toți,
O să vină curcanul ăla și nu o să rezolvăm prea multe. Ia să vedem dacă putem să-l băgăm pe San Butoi. Uite, putem să-l băgăm pe Sanelice aici. Ia la o parte, la o parte. Nice. Chiar asta a fost tare. Acum trebuie să băgăm pe cineva în Butoi. Nu, de ce n-am mers? Ah, am folosit deja Butoiul ăla, aveți dreptate. Aveți și voi dreptatea voastră, n-am ce să zic. Ăla cine mă face, s-a blocat acolo? Cred că pot să-l omor pe ăsta din dreapta. Oh, văd 3 serviete pe jos. Băi, avem foarte multe gloanțe, dar n-am ce să fac cu ele. Dacă vă vine să credeți. Adică... cu gloanțele... nu știu cum funcționează exact, dar uneori... uneori pot să omor mai mulți oameni deodată cu gloanțele. Ia dacă-l omor pe ăsta. N-a văzut nimeni nimic. Perfect, perfect, pompierul. Nimeni nimic. Și am scos pe toți din joc. Totuși m-au văzut și au vrut să sune direct la poliție, dar a fost destul de ok. Mamă, dacă mi-e să înregistrarea asta din prima, sunt chiar bun, sunt chiar bun. Ok. Și vedeți că ne-am chinuit atât de mult să curățăm toată harta. Și după ce m-am chinuit atât de mult să curăț toată harta, m-a omorât prostul ăsta cu pușca din dreapta. Ăsta din dreapta mă omoară instant. Deci cum mă vede, just like that. Bum, mi-a tras un glonț în cap, sunt mort. Deci eu trebuie să-l împușc înainte ca el să mă împuște pe mine. Problema e că grăsanul acesta de polițist pe care o l-am eu. Opa, m-am văzut pe filmare. Da, mai am să vă arăt ce se întâmplă când mă vede camera. Am vrut să vă zic, vin ăștia să mă bată. Când văd că nu e nimeni, pleacă. Nu voiam să mă vadă pe filmare, voiam să mă vadă tipul ăsta negru, ca să-l scoatem afară mai întâi. Dar trebuie să se întoarcă. Hello, întoarce-te. Așa, I got you. I need a... vede, nu merge să apăs F. Dacă inamicul nu e selectat. Asta e problema. Trebuie să aibă acea țintă deasupra capului. Acel plus. Dacă nu îl are, o să murim direct. Deci, voi aștepta ca tipul cu pușca să se întoarcă cu spatele cum e acum, dar să coboare camera de filmat. Haide. Cât timp e cu spatele, n-are ce să ne facă. Oh my god! Cum ne-am văzut că era cu spatele? Am avut mare noroc că nu m-am pușcat. Mare noroc. Am avut mare noroc pentru că el m-a văzut și eu am făcut așa, am ieșit din cameră și n-avea cum să mă împuște. Dar dacă se întorcea și mă vedea, mor direct. Am fost foarte aproape să murim. Foarte aproape, vă zic. Bun. Deci, acum așteptăm să se ducă camera în jos. Și trebuie să-i omorâm peștelalți. Peștelalți. N-ar trebui să fie chiar așa greu pentru că nu mai au nicio armă. Și dacă n-au nicio armă, nu mă interesează. Îi împuști direct. Dar trebuie să coboare camera asta o dată mai repede. Hai, azi, bosime! Să trec și eu. În orice moment. Ok, și trebuie să-l împușcăm pe ăsta. Și odată ce l-am împușcat pe ăsta, e easy. Tipul ăsta mă vede, moare direct. Vezi că i-am împușcat pe amândoi. Bum, mor direct. Luăm încă un glonț. După care trebuie să scăpăm noi. Tipul ăla în gri sau în ce naiba e, nu știu care e rolul lui acolo. Vine ăsta, vede că au murit băieții lui. Ok, asta. Fuck, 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 trebuie să fugim de curcan. Fugi, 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 fugi. Ok. Nu mă așteptam să mă vadă polițistul. Nu mă așteptam să... ok, n-am văzut corpul acela acolo. Oh, s-a blocat polițistul. E perfect. Avem o cale de scăpare totuși. Mai avem o cale de scăpare. Screw it! Calea noastră de scăpare e să pornesc acel trăznet. Prostia aia cu trăznetul. O, prostule, vine atac, era să mor. Împușcă-l și pe ăla. Era să fiu prins, da, corect. Nu ne mai trebuie gloanțe, avem destule. Văd că am un smoke bomb, dar nu știu exact cum îl folosesc, e că trebuie doar să apăs F. Nici nu știu de unde l-am luat, că era într-o servietă. Bun, văd că au venit mai mulți fraieri de ăștia. Perfect, suntem destul de aproape să terminăm. 57 din 62. N-ar trebui să mai fie atât de greu.
Acum, ca de obicei, trebuie să așteptăm să coboare camera în orice secundă. Bun, mi-e cam frică de tipul ăsta în gri. Pușcă-l odată, what the fuck? I need a victim. Ok, hai să așteptăm puțin pentru că văd că au venit ăștia pe aici. N-am vrut să folosesc... E ușa deschisă la... Nu-mi place, e ușa deschisă la bucătărie. Stați puțin să mă vadă pe cameră. După aia ne cărăm. Dacă e ușa deschisă la, la bucătărie, ne văd ăștia când eu mor pe prieteni. Mortos certos. Ești rip. Get wrecked, baby boy. Și acum m-am speriat foarte tare când am terminat nivelul, pentru că în dreapta mea pare că am terminat nivelul, dar aici ăsta m-a omorât. Și era ceva gen, bă, ce naiba? Am terminat nivelul? Sau trebuia să fac eu ceva special? 62 din 62, press any key to restart. După care, mă uit eu și mă dă la loc. Mă dă tot pe același nivel. Și m-am speriat, bă, cine, mă? Ce-am făcut greșit? Că am omorât pe toți. Dar nu e nimic greșit, doar trebuie să te duci un meniu și să selectezi următoarea misiune. Ne-a ieșit din prima, ceea ce e foarte, foarte șmecher. Acum avem ultimul nivel cu High Crime, pe care îl vom termina în episodul viitor, dar vom face partea de început în episodul acesta. Acum, partea de început este că te afli aici și uite că scrie în stânga sus 0048. Și mă uitam și am, bă, stai mă puțin, de unde ne-a 48 de oameni? Când suntem doi? Ei bine, trebuie să pornim generatorul din dreapta încât să fie la 100%. Și e puțin cam ciudat, pentru că în momentul în care pornim manetele acestea, se încarcă, vedeți, 60% și după aia nu e mereu 100%. Vedeți, e 90%. Deci avem, asta ar trebui să ne dea 10% ca să meargă. Nu, ne dă mai mult de 10%. Și trebuie să facem combinațiile astea în așa fel încât să ne dea până la urmă procentajul de 100%. Vedeți? Și e 125%, ceea ce nu e bine. Și trebuie să refac. Și tot așa. 35. 85. Cred că e albastră de jos. Dacă o apăsăm, cred că e completă. Că parcă era 15%, parcă nu era 10. Sau era 25. Ah, nu mai știu. Curge iar nasul. 100%. Perfect. Și acum când e 100%, trebuie să ne ducem la petrecere. Deci acum avem acces la petrecere. Și petrecerea are loc deasupra. E o clădire destul de mare. E amuzant. Nu știu, o fi o petrecere secretă, pentru că te urci cu asta când... nu e de-aia de spală geamurile? Și începe muzica. Băi, mișto melodia asta. Welcome to the party. E ciudat pentru că ăla e un urs în mijlocul hărții pe scenă. E ciudat pentru că ăștia au petrecere și plouă și suntem pe acoperiș. Adică nu avem am urât ursul. Oh my god. Ok, bun. Vom completa noi petrecerea aceasta în episodul viitor. Deci nu acum, pentru că ar dura prea mult și nici nu sunt pregătit acum să termin misiunea. Sper să iasă episodul acesta bine, să nu se mai strice. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!